2/3 din bugetul unei familii merge pe mâncare, din nefericire majoritatea de proastă calitate, iar una dintre plăcerile de top ale românilor este de a savura gustul alimentelor. Plăcerea de a mânca este atât de mare încât funcționează ca un drog care, în combinație cu insuficienta informare, generează afecțiuni pe care le tratăm tot mai greu pe măsură ce înaintăm în vârstă. Nu odată auzim persoane care afirmă că nu pot renunța la plăcerea unei tocănițe, la sosuri și firește acestea merg mână în mână cu cantități incredibile de pâine, de cele mai multe ori albă, adică din făină rafinată. Acest obicei poate fi comparat cu ușurință cu o bombă cu ceas, deoarece îngroșala și rântașul, fără de care românii cred că mâncarea are gust de plastic, sunt foarte dăunătoare. Există persoane care spun că nu folosesc rântaș sau îngroșală deoarece le provoacă probleme. Ei bine, la toți ne provoacă, este doar o problemă de timp. O alternativă la amestecul dintre făină și ceapă călită în ulei este aceea de a utiliza mai multe legume în mâncare, deoarece ele se topesc și rezultatul este un sos mai gros. Desigur, legumele ar trebui fierte mai mult, ceea ce le reduce aportul nutrițional, dar și aici există o soluție. Puneți-le în 2 tranșe, astfel ca unele să rămână intacte. Cine nu poate renunța la rântaș, trebuie să știe că prin procedeul de gătire a acestuia se dezvoltă 2 substanțe care atacă pur și simplu celulele. Un spanac poate fi îngroșat cu smântână dulce vegetală, o tocăniță de ciuperci la fel. De asemenea, supele cremă, alt preparat în care suntem obișnuiți să folosim îngroșala, devin mai consistente dacă utilizăm mai multe leguminoase. Dacă vi se pare că nu puteți renunța la făina albă, încercați să o înlocuiți cu ceva sănătos, fulgi de ovăz sau tărâțe, dar nu le prăjiți. Veți observa că n-ați pierdut nimic din gust. Mai puteți recurge la laptele de cocos, ideal pentru risotto, supe și paste, sau făină de hrișcă, iar pentru dulciuri încercați tapioca, făină de mei, făină de alune și cea de migdale. Gândiți-vă la ceva, doar începutul este greu, iar dacă nu pierdeți nicio secundă din minte faptul că prin schimbarea acestui obicei vă prelungiți viața, aveți suficiente motive să nu mai ezitați.